La țigănci. În tramvai, căldura era încinsă, năbușitoare. Traversând grăbit coridorul, își spuse: "Ești un om cu noroc, Gavrilescule." Zărise un loc liber lângă o fereastră deschisă de la celălalt capăt al vagonului. După ce se așeză, își scoase batista și șterse îndelung fruntea și obrajii. Apoi înfășură batista pe sub guler, în jurul gâtului, și începu să-și facă vânt cu pălăria de paie. Bătrânul din fața lui îl privise tot timpul concentrat, parcă s-ar fi trudit să-și aducă aminte unde îl mai văzuse. Pe genunchi ținea cu mare grijă o cutie de tablă. "E teribil de cald," spuse el deodată. "Nu s-au mai pomenit așa călduri din 1905. Gavrilescu clătină din cap, continuând să-și facă vânt cu pălăria. "E cald, într-adevăr," spuse, "dar când omul este cult, le suportă mai ușor pe toate. Colonelul Lawrence, bună oară. Știți ceva de colonelul Lawrence?" "Nu." "Păcat. Nici eu nu prea știu mare lucru. Dacă s-ar fi urcat în tramvaiul ăsta, l-aș fi întrebat. Îmi place să intru în vorbă cu oamenii culți. Tinerii aceștia, domnul meu, erau desigur studenți eminenți. Așteptam cu ei în stație și i-am ascultat. Vorbeau despre un anume colonel Lawrence și de aventurile lui în Arabia. Și ce memorie! Recitau pe din afară pagini întregi din cartea colonelului. Era o frază care mi-a plăcut, o frază foarte frumoasă despre arșița care l-a întâmpinat pe el, pe colonel, undeva în Arabia și care l-a lovit în creștet, l-a lovit ca o sabie. Păcat că nu pot să-mi aduc aminte cuvânt cu cuvânt. Arșița aceea teribilă a Arabiei l-a lovit ca o sabie. L-a lovit în creștet ca o sabie, amuțindu-l. Taxatorul îl ascultase zâmbind, apoi îi întinse biletul. Gavrilescu își puse pălăria pe cap și începu să se caute în buzunare. "Îmi cer iertare," șopti el după câteva clipe, neizbutind să găsească portmoneul. "Niciodată nu știu unde îl pun." "Nu face nimic," spuse taxatorul cu o neașteptată voie bună. "Avem timp, că n-am ajuns încă la țigănci." Și, întorcându-se spre bătrân, îi făcu semn cu ochiul. Bătrânul roșii și strânse nervos cu amândouă mâinile cutia de tablă. Gavrilescu întinse o bancnotă și taxatorul începu să numere mărunțișul zâmbind. "E o rușine," șopti bătrânul câteva clipe în urmă. "E nepermis." "Toată lumea vorbește," spuse Gavrilescu, reîncepând să-și facă vânt cu pălăria. "E drept. Pare o casă frumoasă. Și ce grădină, ce grădină!" repetă el, clătinând din cap cu admirație. "Uitați-vă că începe să se zărească," adăugă, aplecându-se puțin ca să vadă mai bine. Câțiva bărbați apropiară ca din întâmplare frunțile de ferestre. "E o rușine," repetă bătrânul privind sever înaintea lui. "Ar trebui interzis." "Sunt nuci bătrâni," continuă Gavrilescu, "de aceea e atâta umbră și răcoare. Am auzit că nucul începe să dea umbră abia după 30-40 de ani. O fi adevărat?" Dar bătrânul se prefăcu că nu aude. Gavrilescu se întoarse către unul dintre vecini care privise îngândurat pe fereastră. "Sunt nuci bătrâni de cel puțin 50 de ani," începu el. "De aceea e atâta umbră. Pe o oarșiță ca asta e o plăcere. Ferice de ei." "De ele?" spuse vecinul, fără să-și ridice ochii. "Sunt țigănci." "Așa am auzit și eu," continuă Gavrilescu. "Umblu cu tramvaiul ăsta de 3 ori pe săptămână și vă dau cuvântul meu de onoare, nu s-a întâmplat o singură dată să nu aud vorbindu-se de ele, de țigănci. Le cunoaște cineva?" Mă întreb, de unde au venit?" "Au venit de mult," spuse vecinul. "Sunt aici de 21 de ani," îl întrerupse cineva. "Când am venit eu întâi în București, țigăncile astea erau tot aici. Dar grădina era mult mai mare. Nu se clădise încă liceul." "Eu, cum vă spuneam," reîncepu Gavrilescu, "trec regulat cu tramvaiul ăsta de 3 ori pe săptămână. Pentru păcatele mele, sunt profesor de pian. Zic pentru păcatele mele," adăugă încercând să zâmbească, "pentru că n-am fost făcut pentru asta. Eu am o fire de artist." "Atunci vă cunosc," spuse deodată bătrânul, întorcând capul. "Sunteți domnul Gavrilescu, profesor de pian. Am o nepoțică și ați dat lecții acum 5-6 ani. Mă tot întrebam de unde mi-e cunoscută figura dumneavoastră." "Da, eu sunt," reluă Gavrilescu. "Dau lecții de pian. Umblu mult cu tramvaiul. Primăvara, când nu e prea cald și adie vântul, e o plăcere. Stai la o fereastră ca asta și din fuga tramvaiului vezi tot grădini înflorite. Cum vă spuneam, pe linia asta umblu de 3 ori pe săptămână și aud mereu vorbindu-se de țigănci. De multe ori mi-am pus întrebarea: Gavrilescule, mi-am spus, să presupunem că sunt țigănci. Mă rog, de unde au ele atâția bani? O casă ca asta, un adevărat palat cu grădini, cu nuci bătrâni, asta reprezintă milioane." "E o rușine!" exclamă din nou bătrânul, întorcând capul cu dezgust.
Și mi-a mai pus și o altă întrebare, continuă Gavrilescu. Judecând după cât câștig eu, 100 de lei lecția, ar trebui 10.000 de lecții să fac 1.000.000. Dar vedeți că lucrurile nu sunt atât de simple. Să presupunem că aș avea 20 de ore pe săptămână. Tot mi-ar trebui 500 de săptămâni, aproape 10 ani, și mi-ar trebui 20 de eleve cu 20 de piane. Dar problema vacanțelor de vară, când îmi rămân 2-3 eleve, dar vacanțele de Crăciun și de Paște, toate orele astea pierdute, sunt pierdute și pentru 1.000.000. Așa că n-ar fi vorba de 500 de săptămâni cu 20 de ore și 20 de eleve cu 20 de piane pe săptămână, ci mult mai mult. Mult mai mult. E adevărat? Spuse unul din vecini. În zilele noastre o se mai învață la pian. Ah! Exclamă deodată Gavrilescu, lovindu-se cu pălăria pe frunte. Simțeam că îmi lipsește ceva și nu-mi dădeam seama ce. Servieta. Am uitat servieta cu partituri. M-am luat de vorbă cu Madame Voitinovici, mătușa Otiliei, și am uitat servieta. Ce ghinion! Adăugă, scoțându-și batista de sub guler și băgând-o în buzunar. Pe arșița asta ia-o, Gavrilescule, înapoi cu tramvaiul până în strada Preoteselor. Privi deznădăjduit în jurul lui, parcă ar fi așteptat să-l oprească cineva. Apoi se ridică brusc. Îmi pare bine de cunoștință, spuse, scoțându-și pălăria și înclinându-se ușor de mijloc. Apoi ieși repede pe platformă, chiar în clipa când se oprea tramvaiul. Coborând, Gavrilescu regăsi arșița și mirosul de asfalt topit. Traversă cu greutate strada ca să aștepte tramvaiul spre direcția opusă. Gavrilescu, șopti. Atenție, că parcă ai începe să împătrânești. Te ramolești, îți pierzi memoria, repet, atenție că n-ai dreptul. La 49 de ani bărbatul este în floarea vârstei. Dar se simțea obosit, istovit și se lăsă să cadă pe bancă în plin soare. Își scoase batista și începu să se șteargă pe față. Asta parcă mi-aduce aminte de ceva, își spuse ca să-și dea curaj. Un mic efort, Gavrilescule, un mic efort de memorie. Undeva pe o bancă fără un ban în buzunar, nu era așa de cald, dar era tot vară. Privi în jurul lui strada pustie, casele cu obloanele trase, cu storurile lăsate, parcă ar fi fost părăsite. Pleacă lumea la băi, își spuse. Mâine, poimâine pleacă și Otilia. Și atunci își aminti. Era la Charlottenburg. Se afla tot ca acum pe o bancă în soare, dar atunci era nemâncat, fără un ban în buzunar. Când ești tânăr și ești artist, le suporți pe toate mai ușor, își spuse. Se ridică și făcu câțiva pași în stradă să vadă dacă se zărește tramvaiul. Umblând, parcă arșița își pierdea din văpaie. Se întoarse și, lipindu-se de zidul unei case, își scoase pălăria și începu să-și facă vânt. La vreo 100 de metri în susul străzii era parcă o oază de umbră. Dintr-o grădină se revărsau înalte deasupra trotuarului ramuri stufoase, compacte de tei. Gavrilescu le privea fascinat, șovăind. Întoarse încă o dată capul în direcția tramvaiului, apoi porni hotărât, cu pași mari, ținându-se pe lângă ziduri. Când ajunse, umbra îi se păru mai puțin deasă, dar se simțea totuși răcoarea grădinii și Gavrilescu începu să respire adânc, dându-și puțin capul pe spate. Ce trebuie să fi fost acum o lună de zile cu tei în floare, își spuse visător. Se apropie de poarta cu grilaj și cercetă grădina. Pietrișul fusese udat de curând și se vedeau rondurile cu flori, iar în fund un bazin înconjurat cu pitici. Auzi în acea clipă tramvaiul trecând cu un uruit uscat pe lângă el și întoarse capul. Prea târziu, exclamă zâmbind. Țușpat! Adăugă și, înălțând brațul, îi făcu semn cu pălăria multă vreme, ca în Gara de Nord, când, pe timpuri, el s-a plecat să petreacă o lună la familia ei într-un sat de lângă München. Apoi, cu minte, fără grabă, începu să înainteze. Ajuns la stația următoare, își scoase haina și se pregăti să aștepte, când îl lovi deodată mirosul amărui al frunzelor de nuc strivite între degete. Întoarse capul și privi în jurul lui. Era singur. Cât putea vedea cu ochii, trotuarul era pustiu. Nu îndrăznea să privească cerul, dar simțea deasupra capului aceeași lumină albă, incandescentă, orbitoare și simțea văpaia fierbinte a străzii lovindu-l peste gură, peste obraji. Porni atunci la drum, resemnat, cu haina sub braț, cu pălăria trasă apăsat pe frunte. Când zări de departe umbra deasă a nucilor, simți cum începe să-i se bată inima și grăbi ușor pasul. Aproape ajunsese când auzi tramvaiul gemând metalic în urma lui. Se opri și îl salută lung cu pălăria. Prea târziu!" exclamă. Prea târziu! La umbra nucilor îl întâmpină o neașteptată, nefirească răcoare și Gavrilescu rămase o clipă derutat, zâmbind. Parcă s-ar fi aflat dintr-o dată într-o pădure la munte. Începu să privească uluit, aproape cu respect, arborii înalți, zidul de piatră acoperit cu iederă și, pe nesimțite, îl cuprinse o infinită tristețe. Atâția ani trecuse cu tramvaiul prin fața acestei grădini,
fără să aibă o singură dată curiozitatea să se coboare și să o privească îndeaproape. Înaintea încet, cu capul lăsat ușor pe spate, privind creștetele înalte ale arborilor, și deodată se trezi în fața porții și acolo, parcă ascunsă de mult, pândindu-l, îi ieși în față o fată tânără, frumoasă și foarte oacheșă, cu salbă și cercei mari de aur. Apucându-l de braț, îl întrebă în șoaptă: "Poftiți la țigănci?" Îi zâmbi cu toată gura și cu ochii și, văzându-l că șovăie, îl trase ușor de braț în curte. Gavrilescu o urmă fascinat, dar după câțiva pași se opri, parcă ar fi vrut să spună ceva. "Nu vreți la țigănci?" îl întrebă din nou fata, coborând și mai mult glasul. Îl privi scurt, adânc, în ochi, apoi îi luă mâna și îl conduse repede către o căsuță veche, pe care a nevoie ar fi putut-o bănui acolo, ascunsă între tufe mari de liliac și boz. Deschise ușa și îl împinse ușor înainte. Gavrilescu pătrunse într-o penumbră curioasă, parcă ferestrele ar fi avut geamuri albastre și verzi. Auzi, depărtat, apropiindu-se tramvaiul și uruitul metalic îi se păru atât de insuportabil încât își duse mâna la frunte. Când zgomotul se pierdu, descoperi lângă el, așezată la o masă cu picioarele scurte, cu o ceașcă cu cafea înainte, o bătrână care îl privea curios, așteptând parcă să se trezească. "Ce-ți dorește inima pe ziua de azi?" îl întrebă ea. "O țigancă, o grecoaică, o nemțoaică?" "Nu!" o întrerupse Gavrilescu ridicând brațul. "Nu, nemțoaică." "Atunci o țigancă, o grecoaică, o vreică?" reluă bătrâna. 300 de lei, adăugă. Gavrilescu zâmbi cu gravitate. 3 lecții de pian, exclamă el, începând să se caute în buzunare, fără să mai socotim tramvaiul dus și întors. Bătrâna sorbi din cafea și rămase pe gânduri. "Ești muzicant?" îl întrebă ea deodată. "Atunci are să-ți placă." "Sunt artist," spuse Gavrilescu scoțând pe rând mai multe batiste umede dintr-un buzunar al pantalonilor și trecându-le metodic, una câte una, în celălalt buzunar. "Pentru păcatele mele am ajuns profesor de pian, dar idealul meu a fost de totdeauna arta pură. Trăiesc pentru suflet. Vă cer iertare," adăugă stânjenit, așezându-și pălăria pe măsuță și începând să depună în ea obiectele pe care le scotea din buzunare. "Niciodată nu găsesc portmoneul când trebuie." "Nu e grabă," spuse bătrâna. "Avem timp. Nu e nici 3. "Vă cer iertare dacă vă contrazic," o întrerupse Gavrilescu, "dar cred că vă înșelați. Trebuie să fie aproape 4. La 3 am terminat lecția cu Otilia." Atunci să știi că iar a stat ceasul," șopti bătrâna căzând din nou pe gânduri. În sfârșit!" exclamă Gavrilescu, arătându-i triumfător portmoneul. Era acolo unde trebuia să fie. Numără bancnotele și le întinse. "Să-l duci la bordei," spuse bătrâna, ridicând privirile. Gavrilescu se simțea apucat de mână și, întorcând speriat capul, regăsi lângă el fata care îl ispitise în poartă. O urmă intimidat, purtând sub braț pălăria încărcată de obiecte. "Să le ții bine minte," îi spuse fata. "Să nu le încurci. O țigancă, o grecoaică, o ovreică." Traversară grădina, trecând prin fața clădirii înalte cu acoperișul de olane roșii, pe care o zărise Gavrilescu din stradă. Se opri și, privindu-l o clipă adânc în ochi, izbucni într-un râs scurt, tăcut. Gavrilescu tocmai începuse să-și transporte diferitele obiecte din pălărie în buzunare. Făcu el, "eu sunt artist. Dacă ar fi fost după mine, eu aș fi rămas aici în boschetele astea," și arătă cu pălăria spre copaci. "Îmi place natura. Și pe o arșiță ca asta să poți respira aer curat în răcoarea asta, ca la munte." "Dar unde mergem?" întrebă, văzând că fata se apropie de un gard de lemn și deschise portița. "La bordei." "Așa a spus baba." Îl apucă din nou de braț și îl trase după ea. Intrară într-o grădină neîngrijită cu trandafiri și crini pierduți printre bălării și tufe de măceși. Căldura începea să se simtă din nou și Gavrilescu șovăi dezamăgit. "Îmi făcusem iluzii," spuse. "Venisem pentru răcoare, pentru natură." "Așteaptă până intra în bordei," îl întrerupse fata, arătându-i cu brațul o căsuță veche, părând pe jumătate părăginită, care se deslușea în fundul grădinii. Gavrilescu își puse pălăria pe cap și o urmă posomorât. Dar când ajunse să întindă, simți că inima începe să-i bată din ce în ce mai puternic și se opri. "Sunt emoționat," spuse. "Nu-mi dau seama de ce." "Să nu bei prea multă cafea," șopti fata, deschizând ușa și împingându-l înăuntru.
Era o încăpere ale cărei margini nu le putea vedea, căci perdelele erau trase și în semi-întuneric, paravanele se confundau cu pereții. Începu să înainteze, călcând pe covoare din ce în ce mai groase și mai moi, ca și cum ar fi călcat pe saltele, și cu fiecare pas, bătăia inimii îi se accelera, până ce îi fu frică să mai înainteze și se opri. În acea clipă, se simți deodată fericit, parcă ar fi fost din nou tânăr și toată lumea ar fi fost a lui și Hildegard ar fi fost de asemenea a lui. Hildegard, exclamă el, adresându-se fetei. Nu m-am mai gândit la ea de 20 de ani. A fost marea mea dragoste, a fost femeia vieții mele. Dar, întorcând capul, își dădu seama că fata plecase. Simțea atunci în nări un parfum sfios și exotic și odată auzi bătând din palme și odaia a început să se lumineze într-un chip misterios, ca și cum perdelele ar fi fost trase încet, foarte încet, una după alta, lăsând să pătrundă treptat lumina după amiezii de vară. Dar Gavrilescu a avut timp să observe că nicio perdea nu se mișcase înainte de a da cu ochii de 3 fete tinere, care se aflau la câțiva metri în fața lui, bătând ușor din palme și râzând. Așa ne-ai ales, spuse una din ele. O țigancă, o grecoaică, o ovreică. Dar să vedem dacă ai să ne ghicești, spuse a doua. Să vedem dacă ai să știi care-i țiganca, adăugă a treia. Gavrilescu lăsase să-i cadă pălăria de paie și le privea fix, împietrit, ca și cum nu le-ar fi văzut, ca și cum ar fi privit altceva dincolo de ele, dincolo de paravane. Mi-e sete, șopti el deodată și își duse mâna la gât. Ți-a trimis baba cafea, spuse una din fete. Dispăru după un paravan și se întoarse cu o tavă rotundă de lemn pe care se afla o ceașcă cu cafea și un ibric. Gavrilescu apucă ceașca și o dădu peste cap, apoi i-o întinse zâmbind. Mi-e teribil de sete, șopti. Asta o să fie fierbinte că e din ibric, spuse fata, umplându-i ceașca. S-o bei încet. Gavrilescu încercă să o soarbă, dar cafeaua era atât de fierbinte încât își fripse buzele și atunci așeză descurajat ceașca pe tavă. Mi-e sete, repetă el, dacă aș putea să beau puțină apă. Celelalte două fete dispărură după paravan și se întoarseră repede cu 2 tăvi pline. Ți-a trimis baba dulceață, spuse una din ele. Dulceață de trandafir și șerbet? Adăugă cealaltă. Dar Gavrilescu zări cana plină cu apă și, deși văzuse alături paharul gros de sticlă verde brumată, apucă cu amândouă mâinile cana și o duse la gură. Bău îndelung, gâlgâind, dându-și capul pe spate. Apoi oftă, așeză cana pe tavă și scoase din buzunar una din batiste. Domnișoarelor, strigă el începând să se șteargă pe frunte, tare sete mi-a fost. Auzisem de unul, colonelul Lawrence. Fetele se priviră între ele cu înțeles, apoi izbucniră toate în râs. Râdeau de asta dată din toată inima și din ce în ce mai tare. La început, Gavrilescu le privi mirat, apoi fața ei se lumină de un mare zâmbet și în cele din urmă începu și el să râdă. Se șterse îndelung cu batista. Dacă îmi dați voie să pun și eu o întrebare, vorbi el târziu. Aș fi curios să știu ce v-a apucat. Râdeam că ne-ai spus domnișoare, vorbi una din ele. Și aici suntem la țigănci. Nu e adevărat, o întrerupse alta. Nu te lua după ea că vrea să te păcălească. Râdeam că te-ai încurcat și ai băut din cană în loc să bei din pahar. Dacă ai fi băut din pahar... Nu asculta, o întrerupse a treia. Vrea să te păcălească. Să-ți spun eu care e adevărul. Râdem că ți-a fost frică. Nu e adevărat, nu e adevărat, izbucniră celelalte două. Vrea să te încerce, să vadă dacă ți-a fost frică. I-a fost frică, i-a fost frică, repetă a treia. Gavrilescu făcu un pas înainte și înălță solemn brațul. Domnișoarelor, strigă el jignit, văd că nu știți cu cine aveți de-a face. Eu nu sunt un oarecine. Eu sunt Gavrilescu, artist. Și înainte de a fi ajuns pentru păcatele mele un biet profesor de pian, eu am trăit un vis de poet. Domnișoarelor, exclamă patetic după o pauză, la 20 de ani eu am cunoscut, m-am îndrăgostit și am iubit pe Hildegard. Una din fete îi apropie un fotoliu și Gavrilescu se așeză suspinând adânc. Ah, începu el după o lungă tăcere. De ce mi-ați adus aminte de tragedia vieții mele? Pentru că, ați înțeles, Hildegard n-a devenit niciodată soția mea. S-a întâmplat ceva teribil. Fata îi întinse ceașca cu cafea și Gavrilescu începu să soarbă gânditor. S-a întâmplat ceva teribil, reluă el târziu. Dar ce? Ce s-a putut întâmpla? E curios că nu mi-aduc aminte.
E adevărat, nu m-am gândit la Hildegard de foarte mulți ani. Mă învățasem cu ideea. Îmi spuneam, Gavrilescu, ce a fost, a fost. Așa sunt artiștii, fără noroc. Și deodată, adineauri, intrând aici la voi, mi-am adus aminte că am cunoscut și eu o pasiune nobilă. Mi-am adus aminte că am iubit-o pe Hildegard. Fetele se priviră între ele și începură să bată din palme. Tot eu am avut dreptate, spuse a treia fată. I-a fost frică. Da, încuvințară celelalte. Ai avut dreptate. I-a fost frică. Gavrilescu ridică ochii și le privi lung, melancolic. Nu înțeleg ce vreți să spuneți. Ți-e frică, rosti provocator una din fete, făcând un pas spre el. Ți-a fost frică de cum ai intrat. De aceea ți-a fost atât de sete, vorbea a doua. Și de atunci schimb mereu vorba, adăugă cealaltă. Tu ne-ai ales, dar ți-e frică să ne ghicești. Tot nu înțeleg, încercă Gavrilescu să se apere. Trebuia să ne ghicești de la început, continua a treia fată. Să ghicești care-i țiganca, care-i grecoaica, care-i ovreica. Încearcă acum, dacă zici că nu ți-e frică, reluă cea dintâi. Ghicește, care-i țiganca? Care-i țiganca, care-i țiganca? Auzi Gavrilescu, ca un ecou, vocile celorlalte. Zâmbi și le măsură din nou cu privirile. Asta îmi place, începu el, simțindu-se deodată bine dispus. Va să zic că, dacă ați aflat că sunt artist, voi credeți că trăiesc în or, că habar n-am cum arată o țigancă. Nu schimba iar vorba, îl întrerupse una din fete. Ghicește-ne. Va să zic că, reluă Gavrilescu cu încăpățânare, voi credeți că n-am nici atâta imaginație încât să ghicesc cum arată o țigancă, mai ales când e tânără, frumoasă și goală. Căci firește, le ghicise de cum dăduse cu ochii de ele. Cea care făcuse un pas spre el, pe de-a întregul goală, foarte neagră, cu părul și ochii negri, era fără îndoială țigancă. A doua, și ea goală, dar acoperită cu un voal verde pal, avea un trup nefiresc de alb și strălucitor ca sideful, iar în picioare purta papuci aurii. Asta nu putea fi decât grecoaica. A treia, fără îndoială, era ovreica. Avea o fustă lungă de catifea vișinie, care îi strângea trupul până în mijloc, lăsându-i pieptul și umerii goi, iar părul bogat, roșu aprins, era adunat și împletit savant în creștetul capului. Ghicește-ne! Care-i țiganca? Care-i țiganca? Strigară toate trei. Gavrilescu se ridică din fotoliu și, întinzând brațul spre fata goală și tuciurie din fața lui, rosti solemn. Pentru că sunt artist, primesc să fiu pus la încercare. Chiar la această încercare copilărească și răspund. Tu ești țiganca. În clipa următoare, se simți prins de mâini și fetele începură să-l învârtească în cerc, strigând și șuierând, și parcă vocile veneau de foarte aproape. N-ai ghicit, n-ai ghicit, auzi el ca prin vis. Încercă să se oprească, să se smulgă din mâinile acelea care îl învârteau în iureș ca într-o horă de ele, dar îi fu peste putință să se desprindă. Simțea în nări dogoarea trupurilor tinere și parfumul acela exotic, depărtat, și auzea în el, dar și în afara lui, pe covor, picioarele fetelor dănțuind. Simțea de asemenea că hora îl poartă ușor, printre fotolii și paravane, către fundul încăperii, dar după câtva timp renunță să se mai împotrivească și nu-și mai dădu seama de nimic. Trezindu-se, dădu cu ochii de fata oacheșă și goală, îngenunchiată pe covor, în fața divanului, și se ridică în capul oaselor. Am dormit mult?" o întrebă. Nici n-ai apucat să dormi," îl liniști fata. Doar ce ai țipit." Dar ce Dumnezeu mi-ați făcut?" întrebă el, ducându-și mâna la frunte. Mă simt că am amețit." Privi cu mirare în jurul lui. Parcă nu mai era aceeași încăpere și totuși recunoștea, așezate asimetric printre fotolii, divane sau oglinzi, paravanele care îl impresionaseră de cum intrase. Nu-și putea da socoteală cum erau alcătuite. Unele foarte înalte, aproape atingând tavanul, s-ar fi confundat cu pereții dacă, pe alocuri, nu s-ar fi întins prin unghiuri ascuțite până în mijlocul odăii. Altele, misterios luminate, păreau a fi ferestre, pe jumătate acoperite cu perdele, deschizându-se spre coridoare interioare. Alte paravane multicolor și curios pictate sau acoperite cu șaluri și broderii care cădeau în falduri pe covoare, confundându-se cu ele, alcătuiau, s-ar fi spus prin felul cum erau așezate, alcovuri de diferite forme și mărimi. Dar i-a fost de ajuns să-și oprească doar câteva clipe privirile asupra unui asemenea alcov ca să înțeleagă că era o iluzie. Că de fapt ceea ce vedea el erau 2 sau 3 paravane separate, care își împreunau imaginile într-o mare oglindă cu ape verzi aurii. În clipa când își dădu seama de iluzie, Gavrilescu simți că odaia începe să se învârtească în jurul lui și își duse din nou mâna la frunte. Ce Dumnezeu mi-ați făcut?"
repetă el. Nu m-ai ghicit, șopti fata cu un zâmbet întristat. Și totuși, ți-am făcut semn cu ochiul că nu eu sunt țiganca. Eu sunt grecoaica. Grecia, exclamă Gavrilescu ridicându-se brusc în picioare. Grecia eternă! Parcă oboseala i-ar fi pierit ca prin farmec. Își auzea bătăile inimii accelerându-i se, o nemaipomenită beatitudine îi se risipi ca un fior cald în tot trupul. Când eram în dragoste cu Hildegard, continuă exaltat, nu visam decât la asta, să facem împreună o călătorie în Grecia. Ai fost un prost, îl întrerupse fata. Nu trebuia să visezi. Trebuia să o iubești. Aveam 20 de ani și ea nu împlinise încă 18. Era frumoasă. Eram amândoi frumoși, adăugă. În acea clipă, își dădu seama că era îmbrăcat într-un costum ciudat. Avea pantaloni largi, asemenea șalvarilor, și o tunică scurtă de mătase galben aurie. Se privi mirat în oglindă, parcă i-ar fi fost greu să se recunoască. Visasem să mergem în Grecia, reluă el mai târziu cu un glas mai potolit. Nu, era mai mult decât un vis. Era ceva care începuse să fie real, căci hotărâsem să plecăm în Grecia foarte curând după nuntă. Și atunci s-a întâmplat ceva. Dar ce Dumnezeu s-a întâmplat? Se întrebă după o pauză, ducându-și mâinile la tâmple. Era tot așa o zi caldă ca asta, o zi teribilă de vară. Am văzut o bancă și m-am îndreptat spre ea și atunci am simțit arșița lovindu-mă în creștet, lovindu-mă ca o sabie în creștetul capului. Nu, asta e povestea colonelului Lawrence. Asta am aflat azi de la studenți așteptând tramvaiul. Ah, dacă aș avea un pian, exclamă el deznădăjduit. Fata se înălță sprintenă de pe covor și, apucându-l de mână, îi șopti. Haide cu mine. Îl trase repede după ea printre paravane și oglinzi și, după câtva timp, grăbi într-atât pasul, încât Gavrilescu simți curând că aleargă și vrut să se oprească o clipă să-și tragă răsuflarea, dar fata nu-l lăsă. E târziu, șopti ea din fugă și iarăși se păru că vocea e ca un șuierat care l-ajunge de foarte departe. Dar de data asta nu ameții. Deși trebuie să ocolească în fugă nenumărate divane și perne moi și cufere și lădițe acoperite cu covoare și oglinzi mari și mărunte tăiate uneori în forme ciudate, care apăreau din senin în fața lor, parcă atunci ar fi fost așezate pe covor. Pe neașteptate, ieșind dintr-un fel de coridor alcătuit din două rânduri de paravane, pătrunseră într-o încăpere largă și însorită. Acolo, rezemate de pian, îl așteptau celelalte două fete. Ce-ați întârziat atât?" îi întrebă cea cu părul roșu. S-a răcit cafeaua." Gavrilescu își trase răsuflarea și, făcând un pas spre ea, ridică amândouă brațele în sus, ca și cum ar fi vrut să se apere. A, nu," spuse. Eu nu mai beau. Am băut destulă cafea. Eu, domnișoarelor, deși fire de artist, duc o viață regulată. Nu îmi place să-mi pierd timpul prin cafenele." Dar, ca și cum nu l-ar fi auzit, fata se întoarse spre grecoaică. De ce ați întârziat atât?" întrebă ea din nou. Și-a adus aminte de Hildegard. Nu trebuia să lași, vorbi a treia fată. Pardon, dați-mi voie, interveni Gavrilescu, apropiindu-se de pian. Aceasta este o chestiune strict personală. Nu mă poate nimeni împiedica. A fost tragedia vieții mele. Acum iar o să întârzie, spuse fata cu părul roșu. S-a încurcat din nou. Dați-mi voie, izbucni Gavrilescu. Nu m-am încurcat deloc, a fost tragedia vieții mele. Mi-am adus aminte de ea, acum am intrat aici. Ascultați, exclamă, apropiindu-se de pian. O să vă cânt ceva și o să înțelegeți. Nu trebuia să-l lași, auzi el pe cele două fete șoptind. Acum nu o să ne mai ghicească niciodată. Gavrilescu rămase câteva clipe concentrat, apoi își plecă umerii deasupra clapelor și își pregăti mâinile, ca și cum ar fi fost gata să atace cu brio. Mi-am adus aminte, exclamă el deodată. Știu ce s-a întâmplat. Se ridică nervos de pe scaun și începu să se plimbe cu privirile plecate în covor. Acum știu, repetă el de mai multe ori, în șoaptă. Era tot așa ca acum, într-o vară. Hildegard plecase cu familia ei la Königsberg. Era teribil de cald. Locuiam în Charlottenburg și ieșisem să mă plimb pe sub arbori. Erau arbori înalți, bătrâni, cu umbră deasă. Și era pustiu. Era prea cald. Nu îndrăznea nimeni să iasă din casă. Și acolo, sub arbori, am zărit o fată tânără, care plângea cu hohote, plângea cu obrazul ascuns în mâini. Și m-a mirat mult, căci își scosese pantofii și își rezema picioarele pe o mică valiză, așezată înaintea ei pe pietriș. Gavrilescule, mi-am spus, iată o ființă nefericită. De unde să bănuiesc eu? Se opri din mers și se întoarse brusc către fete. Domnișoarelor,
exclamă patetic. Eram tânăr, eram frumos și aveam un suflet de artist. O fată abandonată îmi rupea inima. Am stat cu ea de vorbă, am încercat să o consolez. Așa a început tragedia vieții mele. Și acum ce-i de făcut? Întrebă fata cu părul roșu, adresându-se celorlalte. Să mai așteptăm, să vedem ce ne spune baba, vorbi Grecoaica. Dacă mai așteptăm, n-are să ne ghicească niciodată, spuse a treia. Da, tragedia vieții mele, continuă Gavrilescu. O chema Elsa. Dar m-am resemnat. Mi-am spus, Gavrilescule, așa a fost să fie, ceasul rău. Așa sunt artiștii, fără noroc. Vedeți? Vorbi din nou fata cu părul roșu. Acum iar se încurcă. Și nu o să mai știe cum să iasă. Ah, destinul! Exclamă Gavrilescu ridicând amândouă brațele în aer și întorcându-se spre Grecoaică. Fata îl privea zâmbind, cu brațele împreunate la spate. Grecia eternă! Exclamă el. N-am mai apucat să te văd. Lasă asta, lasă asta! Strigară celelalte două fete apropiindu-se de el. Adu-ți aminte cum ne-ai ales. O țigancă, o grecoaică, o ovreică, spuse Grecoaica, privindu-l cu înțeles adânc în ochi. Așa ai vrut, așa ne-ai ales. Ghicește-ne, strigă fata cu părul roșu, și ai să vezi cât are să fie de frumos. Care-i țiganca? Care-i țiganca? Întrebară toate trei deodată, înconjurându-l. Gavrilescu se retrase repede și se rezemă de pian. Va să zic că, începu el după o pauză, așa-i povestea aici pe la voi. Artist sau muritor de rând, voi o țineți una și bună, să vă ghicesc țiganca. Și de ce mă rog? Cine a dat ordin? Ăsta e jocul nostru aici, la țigănci, spuse Grecoaica. Încearcă și ghicește. N-are să-ți pară rău. Dar mie nu mi-e capul la joc, continuă Gavrilescu cu fervoare. Eu mi-am adus aminte de tragedia vieții mele. Căci vedeți, acum înțeleg foarte bine, dacă în seara aceea la Charlottenburg n-aș fi intrat cu Elsa într-o berărie, sau chiar dacă aș fi intrat, dar dacă aș fi avut bani la mine și aș fi putut plăti eu consumația, viața mea ar fi fost alta. Dar s-a întâmplat că n-aveam bani și a plătit Elsa. Și a doua zi am umblat peste tot să caut câteva mărci să plătesc datoria. Dar n-am găsit. Toți prietenii, toate cunoștințele erau plecate în vacanță. Era vară, era teribil de cald. Iară e frică, șopti fata cu părul roșu, plecându-și privirile în covor. Ascultați, că nu v-am spus tot, strigă patetic Gavrilescu. 3 zile n-am găsit bani și mă duceam în fiecare seară să o văd pe Elsa la gazda ei, să mă scuz că nu găsisem bani. Și pe urmă mergeam amândoi la berărie. Dacă măcar m-aș fi ținut tare și n-aș fi primit să merg cu ea la berărie. Dar ce vreți? Mi-era foame. Eram tânăr, eram frumos, Hildegard era plecată la băi și mi-era foame. Vă spun drept, erau zile când mă culcam nemâncat. Viață de artist. Și acum ce-i de făcut? Îl întrebară fetele. Căci trece timpul. Trece timpul. Acum? Exclamă Gavrilescu ridicând din nou brațele. Acum e bine și cald și îmi place la voi că sunteți tinere și frumoase și stați aici în fața mea gata să mă serviți cu dulceață și cafea. Dar nu mai e sete. Acum mă simt bine, mă simt perfect și îmi spun, Gavrilescule, fetele astea așteaptă ceva de la tine. Fă-le plăcerea, dacă vor să le ghicești, ghicește-le, dar atenție! Atenție, Gavrilescule, că dacă iar greșești, te prind în hora lor și nu te mai deștepți până la ziua. Ocoli zâmbind pianul în așa fel încât să-l aibă pavăză între el și fete. Va să zic că voi vreți să vă spun care-i țiganca. Ei bine, am să vă spun. Fetele se aliniară emoționate fără să scoată un cuvânt, privindu-l în ochi. Am să vă spun, reluă el după o pauză. Apoi, întinse brusc, melodramatic brațul către fata acoperită cu voalul verde pal și așteptă. Fetele împietriră, ca și cum nu le-ar fi venit să creadă. Ce are? Întrebă târziu cea cu părul roșu. De ce nu poate să ghicească? I s-a întâmplat ceva, spuse Grecoaica. Și-a adus aminte de ceva și s-a pierdut. S-a rătăcit în trecut. Fata pe care el o socotise țigancă înaintă câțiva pași, luă tava cu cafele și, trecând prin fața pianului, șopti, zâmbind întristată. Eu sunt ovreica. Apoi, dispăru tăcută după paravan. Ah! Exclamă Gavrilescu lovindu-se cu palma pe frunte.
Ar fi trebuit să înțeleg. Avea ceva nou care venea de foarte departe și avea un voal prin care se întrezărea tot, dar exista totuși un voal. Era ca în Vechiul Testament. Brusc, fata cu părul roșu izbucni în râs. Nu ne-a ghicit boierul!" strigă. N-a ghicit care-i țiganca!" Își trecu mâna prin păr și, scuturându-se de câteva ori, pletele îi căzură roșii aprinse pe umeri. Începu să dănțuiască învârtindu-se încet, în cerc, bătând din palme și cântând. Spune, Grecoaico, cum ar fi fost?" strigă ea, scuturându-și pletele. Dacă ai fi ghicit-o, ar fi fost foarte frumos," șopti Grecoaica. Ți-am fi cântat și ți-am fi dănțuit și te-am fi plimbat prin toate odăile. Ar fi fost foarte frumos." Ar fi fost foarte frumos," repetă Gavrilescu cu un zâmbet trist. Spune, Grecoaico!" strigă țiganca oprindu-se în fața lor, dar continuând să bată ritmic din palme și lovind tot mai puternic cu piciorul gol pe covor. Grecoaica se furișa aproape de el și începu să-i spună. Vorbea repede, în șoaptă, clătinând uneori din cap sau trecându-și degetele peste gură, dar Gavrilescu nu izbutea să o înțeleagă. O asculta zâmbind, cu privirile pierdute, șoptind la răstimpuri. Ar fi fost frumos. Auzea tot mai puternic piciorul țigăncii lovind în covor cu un sunet surd, subpământean, până ce ritmul acela necunoscut și sălbatic îi se păru peste putință de suportat și atunci, cu un efort, se repezi la pian și începu să cânte. Acum spune-i și tu, țiganco!" strigă Grecoaica. O auzi cum se apropie, ca și cum ar fi dănțuit pe o tobă uriașă de bronz și câteva clipe în urmă îi simți în spate respirația fierbinte. Gavrilescu se aplecă mai mult asupra pianului și își repezi mâinile cu toată puterea, aproape cu furie, parcă ar fi vrut să răscolească clapele, să le smulgă și să-și facă loc cu unghiile în pântecul pianului și apoi mai departe, mai adânc. Nu se mai gândea la nimic, furat de melodiile noi, necunoscute, pe care le asculta parcă pentru întâia oară, deși îi veneau una după alta în minte, ca și cum și le-ar fi amintit după foarte multă vreme. Târziu se opri și atunci își dădu seama că rămăsese singur și că în odaie se făcuse aproape întuneric. Unde sunteți?" strigă el, ridicându-se speriat de pe scaun. Șovăi câteva clipe, apoi se îndreptă spre paravanul după care dispăruse Ovreica. Unde v-ați ascuns?" strigă din nou. Încet, călcând în vârful picioarelor ca și cum ar fi vrut să le surprindă, se furișă după paravan. Aici s-ar fi spus că începe o altă odaie, care părea că se prelungește într-un coridor întortocheat. Era o odaie curios alcătuită, cu tavanul scund și neregulat, cu pereții ușor ondulați, dispărând și reapărând din întuneric. Gavrilescu făcu câțiva pași la întâmplare, apoi se opri să asculte. I se păru că, chiar în acea clipă, auzise foșnete și pași repezi trecând foarte aproape de el, pe covor. Unde sunteți?" strigă. Își ascultă ecoul, încercând să pătrundă cu privirile prin întuneric. I se păru că le zărește pe toate trei pitite într-un unghi al coridorului și porni într-acolo cu brațele întinse înaintea lui, bâșbâind. Dar, după câtva timp, își dădu seama că apucase într-o direcție greșită, că își descoperi coridorul cotind departe la câțiva metri pe mâna stângă și se opri din nou. Degeaba vă ascundeți că tot am să vă găsesc!" strigă el. Mai bine arătați-vă de bunăvoie!" Apoi ascultă încordat, cu ochii țintă asupra coridorului. Nu se mai auzea nimic. Dar parcă aici începea să se simtă căldura și hotărâ să se întoarcă să le aștepte cântând la pian. Își aducea foarte bine aminte direcția din care venise și știa că nu făcuse mai mult de 20-30 de pași. Întinse brațele și înaintă încet, cu prudență. Dar, după câțiva pași, dădu cu mâinile de un paravan și se trase îndărât, speriat. Știa bine că, puține clipe în urmă, paravanul nu fusese acolo. Ce v-a apucat?" strigă. Dați-mi drumul!" I se păru că aude iarăși râsete năbușite și foșnete și atunci prinse curaj. Poate credeți că mi-e frică?" începu el după o scurtă pauză, silindu-se să pară cât mai bine dispus. Dați-mi voie, dați-mi voie!" adăugă grăbit, ca și cum s-ar fi așteptat să fie întrerupt. Dacă am acceptat să mă joc cu voi de avați ascunsele, am făcut-o pentru că mi-a fost milă de voi. Ăsta e adevărul, mi-a fost milă de voi. V-am văzut de la început copile nevinovate închise aici într-un bordei la țigăni și mi-am spus: Gavrilescule, fetele astea vor să-ți facă o farsă. Prefăte că te lași păcălit, lasă-le să creadă că nu știi să ghicești care-i țiganca. Așa e jocul." Așa e jocul!" strigă el cât putu mai tare. Și acum, că ne-am jucat destul, ieșiți la lumină." Ascultă, zâmbind, cu mâna dreaptă rezemându-se de paravan. În acea clipă, auzi pași fugărindu-se în întuneric, foarte aproape de el. Se întoarse brusc și întinse brațele înaintea lui.
Să vedem care ești, spuse. Să vedem pe cine am pus mâna. Ori am pus mâna pe țigancă? Dar, după ce își roti așa multă vreme brațele neștire, se opri să asculte și de data aceasta nu mai ajungea la el, de nicăieri, nici cel mai mic zgomot. Nu-i nimic, spuse, ca și când ar fi știut că fetele se găsesc la câțiva pași de el, ascunse în întuneric. Mai așteptăm. Văd că nu știți încă cu cine aveți de-a face. Mai târziu o să vă pară rău. Aș fi putut să vă învăț să cântați la pian. V-ați fi îmbogățit cultura muzicală. V-aș fi explicat liedurile lui Schumann. Ce frumusețe! Exclamă el cu fervoare. Ce muzică divină! Simți din nou căldura, parcă mai puternică ca niciodată, și începu să se șteargă pe obraz cu mâneca tunicii. Apoi, descurajat, porni spre stânga, pipăind necontenit paravanul. Se oprea la răstimpuri și asculta, apoi pornea iar, grăbind pasul. Cine m-a pus să-mi pun mintea cu niște copile? Izbucni deodată, cuprins brusc de furie. Pardon, am spus copile din gentilețe. Voi sunteți altceva. Știți voi bine ce sunteți. Sunteți țigănci, fără nicio cultură. Analfabete. Care din voi știe unde se află Arabia? Care din voi a auzit de colonelul Lawrence? Paravanul parcă nu se mai sfârșește și, cu cât înainta, cu atât căldura devenea mai insuportabilă. Își scoase tunica și, după ce își șterse furios fața și grumazul, o puse pe umărul gol ca un prosop și bâșbâi din nou cu brațul să regăsească paravanul. Dar de data aceasta întâlni un perete neted și răcoros și se lipi de el, întinzând amândouă brațele. Rămase multă vreme lipit de perete, respirând adânc. Apoi începu să se miște încet, fără să se dezlipească de perete, târându-se de-a lungul lui. Câtva timp în urmă, descoperi că își pierduse tunica și, pentru că transpira mereu, se opri, își scoase șalvarii și începu să se șteargă pe față și pe tot corpul. În acea clipă, îi se păru că l-atinge ceva pe umăr. Cu un țipăt scurt, sări speriat în lături. Dați-mi drumul!" strigă. V-am spus să-mi dați drumul!" Din nou, cineva, ceva, o ființă sau un obiect cu neputință de precizat, îl atinse pe față, pe umeri, și atunci începu să se apere, învârtind orbește șalvarii deasupra capului. Îi era din ce în ce mai cald. Simțea broboanele de sudoare, prelingându-i se pe obraj și gâfâia. Într-o smucitură prea bruscă, șalvarii îi scăpară din mână și dispărură undeva, departe, în întuneric. Gavrilescu rămase o clipă cu brațul ridicat, strângându-și spasmodic pumnul, ca și cum ar fi sperat să descopere, de la o clipă la alta, că se înșelase, că șalvarii erau încă în puterea lui. Se simți deodată gol și se făcu mic, lăsându-se pe vine, proptindu-și mâinile pe covor și plecându-și fruntea, parcă ar fi fost gata să o ia la goană. Începu să înainteze pipăind cu palmele covorul în jurul lui, tot sperând că și-ar putea găsi șalvarii. Descoperea la răstimpuri obiecte pe care îi era greu să le identifice. Unele semănau la început cu o lădiță, dar se dovedeau a fi, pipăite mai bine, dovleci uriași, înveliți în broboade, altele, care păreau la început perne sau suluri de divan, deveneau corect pipăite mingi, umbrele vechi umplute cu tărâțe, coșuri de rufe pline cu jurnale, dar nu apuca să hotărască ce ar fi putut fi, pentru că descoperea necontenit alte obiecte în fața lui și începea să le pipăie. Uneori, îi ieșeau în față mobile mari și Gavrilescu le ocolea prudent, căci nu le cunoștea formele și era teamă să nu le răstoarne. Nu-și dădea seama de când umbla așa, în genunchi, sau târându-se pe pântec în întuneric. Renunțase la speranța că și-ar mai putea găsi șalvarii. Ceea ce îl supăra tot mai mult era căldura. Parcă ar fi umblat în podul unei case acoperite cu tablă, într-o după-amiază de mare arșiță. Simțea în nări aerul încins și obiectele deveneau parcă tot mai calde. Trupul tot îi era luarcă și trebuia să se oprească la răstimpuri ca să se odihnească. Se întindea atunci cât putea mai mult, depărtându-și picioarele și mâinile în cruce, lipindu-și obrazul de covor, respirând adânc și agitat, gâfâind. Odată îi se păru că țipise și îl trezi o adiere neașteptată, ca și cum s-ar fi deschis undeva o fereastră, lăsând să pătrundă răcoarea nopții. Dar înțelese repede că era altceva, ceva care nu semăna cu nimic cunoscut, și o clipă rămase încremenit, simțind cum îi se răcește sudoarea pe spate. Nu-și putea aduce aminte ce s-a întâmplat după aceea. S-a speriat de strigătul pe care îl scosese și s-a trezit alergând nebunește în întuneric, lovindu-se de paravane, răsturnând oglinzi și tot felul de obiecte mărunte așezate curios pe covor, alunecând adesea și căzând, dar ridicându-se repede și pornind-o din nou la fugă. Se surprinse sărind peste lădițe și ocolind oglinzele și paravanele și atunci își dădu seama că pătrunsese într-o zonă de semi-întuneric, în care începeau să se distingă contururile. În fundul coridorului, neobișnuit de sus în perete, părea că se deschide o fereastră, prin care se revărsa lumina amurgului de vară. Când intră în coridor, căldura ajunse insuportabilă.
Trebuie să se oprească, să-și poată trage răsuflarea și, cu dosul palmei, își culegea sudoarea de pe frunte, de pe obraj. Își auzea inima bătându-i să se spargă. Înainte de a ajunge în dreptul ferestrei, se opri din nou, speriat. Ajungeau până la el voci și râsete și zgomot de scaune trase pe parchet, parcă un întreg grup s-ar fi ridicat de la masă și s-ar fi îndreptat spre el. În acea clipă, se văzu gol, mai slab decât se știa, cu oasele ieșindu-i prin piele și totuși cu pântecul umflat și căzut, așa cum nu se mai văzuse vreodată. Nu mai avea timp să fugă înapoi. Apucă la întâmplare o draperie și începu să tragă. Simți că draperia e gata să cedeze și, proptindu-se cu picioarele în perete, se lăsă cu toată greutatea pe spate. Dar atunci se întâmplă ceva neașteptat. Începu să simtă că draperia îl trage cu o putere crescândă spre ea, astfel că puține clipe în urmă se trezi lipit de perete și, deși încercă să se desprindă lăsând draperia din mâini, nu reuși și foarte curând se simți înfășurat, strâns din toate părțile ca și cum ar fi fost legat și împins într-un sac. Era din nou întuneric și foarte cald și Gavrilescu înțelesese că nu va putea rezista mult, se va sufoca. Încercă să țipe, dar gâtlejul îi era uscat, lemnos și sunetele păreau înnecate în pâslă. Auzi un glas care îi se păru cunoscut. "Ia spune, boierule, ia mai spune." "Ce să vă mai spun?" șopti el. "V-am spus tot. Asta a fost tot. Am venit cu Elsa la București, eram săraci amândoi, am început să dau lecții de pian, ridică puțin capul de pe pernă și dădu cu ochii de babă. Ședea la măsuță cu ibricul de cafea în mână, gata să umple din nou ceștile. "Nu, mulțumesc, eu nu mai beau," spuse, ridicând brațul. "Am băut destulă cafea. Mi-e teamă că n-am să mai dorm la noapte." Baba își umplu ceașca, apoi puse ibricul pe un colț al măsuței. "Ia mai spune," stărui ea. "Ce ai mai făcut? Ce s-a mai întâmplat?" Gavrilescu rămase multă vreme pe gânduri, făcându-și vânt cu pălăria. "Apoi am început să ne jucăm de avați ascunselea," vorbi deodată cu un glas puțin schimbat, puțin sever. "Firește, ele nu știau cu cine au de-a face. Eu sunt un om serios, sunt artist, profesor de pian. Eu venisem aici din simplă curiozitate. Mă interesează lucrurile noi, necunoscute. Mi-am spus, Gavrilescule, iată o ocazie să-ți îmbogățești cunoștințele. N-am știut că e vorba de jocuri naive, copilărești. Vă închipuiți, m-am văzut deodată gol și auzeam voci, eram sigur că dintr-un moment în altul... Înțelegi ce vreau să spun." Baba clătină din cap și sorbi pendelete din cafea. "Ce ți-a mai căutat pălăria?" vorbi ea. "Au răscolit fetele tot bordeiul până au dat de ea." "Da, recunosc, a fost vina mea," continuă Gavrilescu. "Nu știam că, dacă nu le ghicesc la lumina zilei, va trebui să le caut, să le prind și să le ghicesc pe întuneric. Nu-mi spusese nimeni nimic. Și repet, când m-am văzut gol și am simțit draperia strângându-se în jurul meu ca un giulgiu, vă dau cuvântul meu de onoare că era ca un giulgiu." "Ce-a mai pătimit până te-am îmbrăcat?" spuse baba. "Că nu voiai deloc să te lași îmbrăcat." "Vă spun, draperia aceea era ca un giulgiu, mă strângea din toate părțile, mă înfășurase și mă strângea de nu mai puteam respira. Și era o căldură," exclamă, făcându-și mai tare vânt cu pălăria. "Mă mir că nu m-am sufocat." "Da, a fost foarte cald," spuse baba. În acea clipă se auzi, depărtat, huruitul metalic al tramvaiului. Gavrilescu își duse mâna la frunte. "Ah!" exclamă, ridicându-se a nevoie de pe sofa. "Cum trece timpul! M-am luat cu vorba și, din una în alta, am uitat că trebuie să mă duc până în strada preoteselor. Închipuiți-vă că mi-am uitat servieta cu partituri. Îmi spunea masă după masă, Gavrilescule, atenție că parcă... Da, îmi spuneam ceva cam în felul acesta, dar nu mi-aduc bine aminte ce." Făcu câțiva pași spre ușă, apoi se întoarse, plecă puțin din numeri și spuse, salutând cu pălăria. "Mi-a părut bine de cunoștință." În curte, rămase neplăcut surprins. Deși soarele apusese, era mai cald decât fusese în plină după amiază. Gavrilescu își scoase haina și o puse pe umăr și, continuând să-și facă vânt cu pălăria, traversă curtea și ieși. Depărtându-se de zidul adumbrit de arbori, regăsi căldura încinsă a caldarâmului și mirosul de praf și asfalt topit. Umbla abătut, cu umerii căzuți, cu privirile risipite înaintea lui. În stație nu mai aștepta nimeni. Când auzi tramvaiul apropiindu-se, înălță brațul și făcu semn cu mâna. Vagonul era aproape gol și toate ferestrele deschise.
Se așeză în fața unui tânăr în cămașe și, pentru că văzut taxatorul apropiindu-se, începu să-și caute portofelul. Îl găsi mai repede decât s-ar fi așteptat. "E ceva nemaipomenit!" exclamă. "Vă dau cuvântul meu de onoare că e mai rău ca în Arabia. Dacă ați auzit cumva de colonelul Lawrence..." Tânărul zâmbi distrat, apoi întoarse capul spre fereastră. "Cam cât să fie ceasul?" întrebă Gavrilescu pe taxator. 8:05. Ce ghinion! Am să le găsesc la masă. Au să creadă că tocmai de-aia am venit atât de târziu ca să le găsesc la masă. Înțelegeți, nu-mi convine să creadă că... Înțelegeți ce vreau să spun. Pe de altă parte, dacă le spun unde am fost, Madame Voitinovici e o persoană curioasă. Are să mă țină până la miezul nopții ca să-i povestesc." Taxatorul îl privise zâmbind și făcu semn cu ochiul tânărului. "Spuneți-i că ați fost la țigăni și o să vedeți. Nu o să vă mai întrebe nimic." "Ah, nu, imposibil. O cunosc bine. E o femeie curioasă. Mai bine nu spun nimic." La stația următoare se urcară câteva perechi tinere și Gavrilescu se muta aproape de ei ca să poată asculta mai bine conversația. Când socoti că poate intra în vorbă, ridică ușor brațul. "Dacă îmi dați voie, am să vă contrazic. Eu, pentru păcatele mele, sunt profesor de pian, dar n-am fost făcut pentru asta." "Strada preoteselor!" auzi el taxatorul și, sculându-se brusc, salută și traversă grăbit coridorul. Porni agale, făcându-și vânt cu pălăria. În dreptul numărului 18 se opri, își aranjă cravata, își trecu mâna prin păr și intră. Urcă încet scările până la etajul 1, apoi sună apăsat. Câteva clipe în urmă, îl ajunse tânărul din tramvai. "Ce coincidență!" exclamă Gavrilescu, văzându-l că se oprește lângă el. Ușa se deschise brusc și în prag apăru o femeie încă tânără, dar cu obrazul palid și veștejit. Avea un șorț de bucătărie și în mâna stângă ținea un borcan de muștar. Dând cu ochii de Gavrilescu, se încruntă. "Ce poftiți?" întrebă. "Mi-am uitat servieta," începu Gavrilescu intimidat. "M-am luat cu vorba și am uitat-o. Am avut treburi prin oraș și n-am putut veni mai devreme." "Nu înțeleg. Ce fel de servietă?" "Dacă s-a așezat la masă, nu o deranjați," continuă pripit Gavrilescu. "Știu unde am lăsat-o. E lângă pian." Și dădu să intre, dar femeia nu se clinti din prag. "Pe cine căutați dumneavoastră, domnule?" "Pe doamna Voitinovici. Eu sunt Gavrilescu, profesorul de pian al Otiliei. N-am avut plăcerea să vă întâlnesc," adăugă politicos. "Ați greșit adresa," spuse femeia. "Aici e numărul 18. "Dați-mi voie," început din nou Gavrilescu zâmbind. "Cunosc apartamentul acesta de 5 ani. Pot spune că fac parte din familie. Vin aici de 3 ori pe săptămână." Tânărul ascultase conversația rezemat de perete. "Cum spuneți că o cheamă?" îl întrebă. "Doamna Voitinovici, e mătușa Otiliei, Otilia Pandele." "Nu stă aici," îl întrerupse tânărul. "Aici locuim noi, familia Georgescu. Dânsa, doamna de față, e soția tatălui meu, e născută Petrescu." "Te rog să fii politicos," spune femeia, "și să nu-mi vii acasă cu tot felul de persoane." Apoi întoarse spatele și dispăru în coridor. "Vă cer scuze pentru această scenă," spuse tânărul, încercând să zâmbească. "E a 3-a soție a tatălui meu. Poartă pe umerii ei toate erorile căsătorilor anterioare. 5 băieți și o fată." Gavrilescu îl ascultă tulburat, făcându-și vânt cu pălăria. "Regret," începu el. "Regret foarte sincer. N-am voie să o supăr. E drept, e ora cam nepotrivită, e ora mesei, dar vedeți, mâine dimineața am o lecție în dealul Spirii. Am nevoie de servietă. Am cernii 2 și 3 acolo. Sunt partiturile mele cu interpretările mele personale însemnate pe margini, de aceea le port totdeauna cu mine." Tânărul îl privea, continuând să zâmbească. "Nu cred că m-am făcut înțeles," îl întrerupse el. "Ceea ce vreau să vă spun e că aici locuim noi, familia Georgescu. Locuim de 4 ani." "Imposibil!" exclamă Gavrilescu. "Am fost aici acum câteva ceasuri. Am avut lecția cu Otilia de la 9 la 3. Apoi m-am luat cu vorba cu doamna Voitinovici." "În strada Preoteselor 18, etajul 1?" se miră tânărul, zâmbind amuzat. "Exact. Cunosc foarte bine casa, vă spun unde e pianul, vă duc acolo cu ochii închiși, e în salon, lângă fereastră." "Noi n-avem pian," spuse tânărul. "Încercați la alt etaj, deși vă asigur că nu o să găsiți nici la etajul 2. Acolo locuiește familia Capitan Zamfir."
Încercați la etajul 3. Îmi pare rău, adăugă văzând că Gavrilescu l-asculta speriat, făcându-și tot mai agitat, vând cu pălăria. Mi-ar fi plăcut să existe și o Otilie în casa asta. Gavrilescu șovăi, privindu-l adânc în ochi. Vă mulțumesc, spuse el târziu. Să încerc și la etajul 3, deși vă dau cuvântul meu de onoare că pe la 3 și un sfert eram aici, și întinse brațele cu fermitate, arătând spre coridor. Începu să urce, răsuflând greu. La etajul 3 își șterse îndelung fața cu una din batiste, apoi sună. Auzi pași mărunți și, curând, deschise ușa un băiețel de vreo 5-6 ani. Ah, exclamă Gavrilescu. Mi-e teamă că am confundat etajele. Căutam pe doamna Voitinovici. Atunci apăru în ușă o femeie tânără care îi zâmbi. Doamna Voitinovici locuia la etajul 1, spuse. Dar s-a mutat. A plecat în provincie. A plecat de mult? Oh, da, de mult. La toamnă se împlinesc 8 ani. A plecat de îndată ce s-a căsătorit Otilia. Gavrilescu își duse mâna la frunte și începu să se frece. Apoi căută privirile femeii și zâmbi cât putu mai blajin. Cred că faceți o confuzie, începu el. Eu vă vorbesc de Otilia Pandele din clasa a 6-a de liceu, nepoata doamnei Voitinovici. Le-am cunoscut bine pe amândouă, vorbi femeia. Când ne-am mutat noi aici, Otilia tocmai se logodise, știți? A fost la început încurcătura aceea cu maiorul. Doamna Voitinovici nu voia să-și dea consimțământul și avea dreptate. Era prea mare diferența de vârstă. Otilia era un copil, nu împlinise încă 19 ani. Din fericire l-a întâlnit pe Frâncu, pe inginerul Frâncu. Nu se poate să nu fi auzit dumneavoastră de el. Inginerul Frâncu, repetă Gavrilescu. Frâncu. Da, inventatorul. Au scris și jurnalele. Inventatorul Frâncu, repetă Gavrilescu visător. Curios. Apoi întinse mâna, mângâie băiatul pe cap și, plecându-se scurt de mijloc, salută. Vă rog să mă iertați. Cred că am confundat etajele. Tânărul îl aștepta fumând, rezemat de ușă. Ați aflat ceva? Îl întrebă. Doamna de sus pretinde că s-a măritat. Dar vă asigur că e vorba de o confuzie. Otilia n-are nici 17 ani, în clasa a 6-a de liceu. Am stat de vorbă cu doamna Voitinovici. Am vorbit de o sumă de lucruri. Nu mi-a spus nimic. E curios. E chiar foarte curios, spune Gavrilescu, prinzând curaj. De aceea, vă spun, nu cred nimic. Vă dau cuvântul meu de onoare. Dar, în sfârșit, ce să mai insist? E o confuzie la mijloc. Am să vin din nou mâine dimineață. Și, după ce salută, începu să coboare hotărât scările. Gavrilescule, șopti îndată ce ajunse în stradă. Atenție că încep să te ramolești. Încep să-ți pierzi memoria, confunzi adresele. Zări tramvaiul apropiindu-se și grăbi pasul. De-abia când se așeză la fereastra deschisă, începu să simtă o ușoară adiere. În sfârșit, exclamă el, adresându-se doamnei din fața lui. Parcă... Dar se trezi că nu știe cum să termine fraza și zâmbi încurcat. Da, reluă după o scurtă pauză. Spunea-mi adineauri unui prieten, parcă am fi fost în Arabia. Colonelul Lawrence, dacă ați auzit de el... Doamna continuă să privească pe fereastră. Acum, într-un ceas, 2, reîncepe Gavrilescu. Are să vină și noaptea. Întunericul, vreau să spun. Răcoarea nopții. În sfârșit, o să putem respira. Taxatorul se oprise în fața lui așteptând și Gavrilescu începu să caute prin buzunare. După miezul nopții, o să putem respira, se adresă el taxatorului. Ce zi lungă, adăugă el puțin nervos, nereușind să-și găsească portmoneul. Câte peripeții! În sfârșit! Exclamă el și deschise portmoneul. Asta nu mai merge, spuse taxatorul, înapoiindu-i bancnota. O schimbați la bancă. Dar ce are? Întrebă Gavrilescu, învârtind mirat bancnota între degete. S-au scos din circulație acum 1 an. O schimbați la bancă. Curios, făcu Gavrilescu privind bancnota cu mare atenție. Azi dimineață era bună. Și la țigănși le primește. Am avut încă 3 ca astea și la țigănși le-au primit pe toate.
Doamna păli ușor și, ridicându-se ostentativ, trecu la celălalt capăt al tramvaiului. Nu trebuia să vorbiți de țigănci în fața unei doamne. Îl mustră taxatorul. Toată lumea vorbește, se apără Gavrilescu. Trec de 3 ori pe săptămână cu tramvaiul ăsta și vă dau cuvântul meu de onoare. Da, e adevărat, interveni un pasager. Vorbim toți, dar nu în fața doamnelor. E o chestie de bună cuvință. Mai ales acum că au să-și facă și iluminații. Da, și-a dat și municipalitatea consimțământul. Au să facă iluminații în grădină. Eu pot să spun, sunt un om fără prejudecăți, dar iluminațiile la țigănci le consider o provocare. Curios, făcu Gavrilescu. N-am auzit nimic. Scrie în toate jurnalele, interveni un alt pasager. E o rușine, exclamă ridicând glasul. E nepermis. Câțiva întoarseră capetele și, sub privirile lor mustrătoare, Gavrilescu își plecă ochii. Mai căutați, poate mai aveți și alți bani, spuse taxatorul. Dacă nu, coborâți la prima stație. Îmbujorat, neîndrăznind să-și ridice privirile, Gavrilescu reîncepu să caute prin buzunare. Din fericire, portofelul cu mărunțiși era chiar deasupra, între batiste. Gavrilescu numără câteva monede și le întinse. Mi-ați dat numai 5 lei, spuse taxatorul, arătându-i în palmă. Da, până la vama poștei. Nu importă până unde este, dar biletul costă 10 lei. Pe ce lume trăiți dumneavoastră? Adăugă taxatorul cu un glas sever. Trăiesc la București, spuse Gavrilescu, ridicând cu mândrie privirile. Și umblu cu tramvaiul de 3-4 ori pe zi și fac asta de ani de zile. Și întotdeauna am plătit 5 lei. Aproape tot vagonul asculta acum cu interes conversația. Câțiva pasageri se apropiaseră și se așezară pe scaunele alăturate. Taxatorul săltă de mai multe ori monezile în palmă, apoi spuse: Dacă nu vreți să-mi dați și restul, coborâți la stația următoare. Tramvaiul s-a scumpit de vreo 3-4 ani, vorbi cineva. De 5 ani, preciză taxatorul. Vă dau cuvântul meu de onoare, începu patetic Gavrilescu. Atunci coborâți la prima stație, îl întrerupse taxatorul. Mai bine plătiți diferența, îl sfătui cineva, că până la vama poștei aveți o bucată bună de mers. Gavrilescu căută în portofel și întinse încă 5 lei. Se petrec lucruri curioase în țara asta, șopti el după ce se depărtă taxatorul. Se iau hotărâri peste noapte, la 24 de ceasuri, mai exact în 6. Vă dau cuvântul meu de onoare, dar în sfârșit ce să mai insist? A fost o zi teribilă și ce e mai grav e că nu putem trăi fără tramvai. Eu cel puțin sunt silit să umblu de 3-4 ori pe zi cu tramvaiul. Și totuși, o lecție de pian e 100 de lei. O bancnotă ca asta. Și acum nici bancnota asta nu mai e bună. Trebuie să mă duc să o schimb la bancă. Dați-mi-o mie, spuse un domn mai în vârstă. O schimb mâine la birou. Scoase din portmoneu o bancnotă și o întinse. Gavrilescu o apucă cu mare grijă și o privi cu atenție. E frumoasă, spuse. S-au pus de mult în circulație. Câțiva pasageri se priviră între ei, zâmbind. De vreo 3 ani, spuse unul. E curios că n-am văzut-o până acum. E drept, sunt cam distrat, am fire de artist. Așeză bancnota în portmoneu, apoi își lăsă privirile pe fereastră. S-a făcut noapte, spuse. În sfârșit. Se simți deodată obosit, istovit și, rezemându-și capul în palmă, închise ochii. Rămase așa până la vama poștei. Încercase zadarnic să deschidă ușa cu cheia, apoi apăsase îndelung pe butonul soneriei și, după ce bătuse de mai multe ori, când mai puternic, când mai încet în ferestrele sufrageriei, se reîntoarse în fața ușii de la intrare și începu să bată cu pumnul. Curând, la fereastra deschisă a unei case vecine apăru din întuneric un bărbat în cămașă de noapte și strigă răgușit. Ce e scandalul ăsta, domnule? Ce te-a apucat?" Scuzați," făcu Gavrilescu. Nu știu ce s-a întâmplat cu nevastă mea. Nu răspunde. Și s-a stricat și cheia, nu pot să intru în casă." Dar de ce să intri? Cine ești dumneata?" Gavrilescu se îndreptă spre fereastră și salută. Deși suntem vecini, începu el, nu cred că am avut plăcerea să vă cunosc. Numele meu e Gavrilescu și locuiesc aici cu soția mea, Elsa." Atunci ați greșit adresa. Aici locuiește domnul Stănescu. Și nu e acasă. E plecat la băi." Dați-mi voie," îl întrerupse Gavrilescu.
Îmi pare rău că trebuie să vă contrazic, dar cred că faceți o confuzie. Aici, la numărul 101, locuim noi, Elsa și cu mine. Locuim de 4 ani. Dar încetați, domnilor, odată, că nu putem dormi, strigă cineva. Ce Dumnezeu? Pretinde că locuiește în casa domnului Stănescu. Nu pretind, protestă Gavrilescu. Aici e casa mea și nu permit nimănui. Și înainte de toate vreau să știu unde este Elsa, ce s-a întâmplat cu ea. Întrebați la comisariat, vorbi cineva de la etaj. Gavrilescu ridică speriat capul. De ce la comisariat? Ce s-a întâmplat? Strigă el emoționat. Știți ceva? Nu știu nimic, dar vreau să dorm. Și dacă dumneavoastră o să stați toată noaptea de vorbă... Îmi dați voie, făcu Gavrilescu. Și mie mi-e somn. Pot spune, foarte obosit. Am avut o zi teribilă, călduri ca în Arabia. Dar nu înțeleg ce s-a întâmplat cu Elsa, de ce nu răspunde? Poate i s-o fi făcut rău și o fi leșinat. Și, reîntorcându-se în fața ușii de la numărul 101, început din nou să bată cu pumnul, tot mai puternic. Nu ți-am spus, domnule, că nu e acasă, că domnul Stănescu e plecat la băi? Chemați poliția! Se auzi o voce ascuțită de femeie. Chemați imediat poliția! Gavrilescu se opri brusc și se rezemă de ușă, respirând greu. Se simți deodată foarte obosit și se așeză pe o treaptă, își prinse fruntea în palme. Gavrilescule, șopti, atenție că s-a întâmplat ceva foarte serios și nu vor să-ți spună. Ține-te bine. Fă un efort de memorie. Madame Trandafir, exclamă el. Trebuia să mă gândesc de la început, Madame Trandafir, strigă, ridicându-se și îndreptându-se spre casa din față. Madame Trandafir! Cineva care rămăsese la fereastră spuse cu un glas mai potolit. Lăsați-o să doarmă, săraca. E urgent. Lăsați-o să doarmă, Dumnezeu să o ierte, că a murit de mult. Imposibil, făcu Gavrilescu. Am vorbit cu ea azi dimineață. O confundați poate cu soră sa Ecaterina. Madame Trandafir a murit acum 5 ani. Gavrilescu rămase o clipă împietrit, apoi băgă mâinile în buzunare și scoase câteva batiste. Curios, șopti el târziu. Se întoarse agale și, urcând cele 3 trepte de la numărul 101, își luă pălăria și și-o puse pe cap. Mai încercă odată clanța, apoi coborâ și se depărtă șovăitor. Umbla încet, fără gânduri, ștergându-se neștire cu batista. Cârciuma din colț era încă deschisă și, după ce-i dădu târcoale, se hotărâ să intre. Nu mai servim decât la pahar, spuse băiatul. Închidem la 2. La 2? Se miră Gavrilescu. Dar cât e ceasul acum? E 2. E chiar 2 trecute. E teribil de târziu, șopti Gavrilescu, mai mult pentru sine. Apropiindu-se de teșghea, îi se păru că recunoaște figura cărciumarului și inima începu să-i bată. Nu sunteți dumneavoastră domnul Costică? Întrebă. Eu sunt, spuse cărciumarul, privindu-l lung. Parcă v-aș cunoaște, adăugă după o pauză. Parcă, începu Gavrilescu, apoi își pierdu firul și tăcu, zâmbind încurcat. Am fost pe aici de mult, reluă el. Aveam niște prieteni. Madame Trandafir. Da, Dumnezeu să o ierte. Madame Gavrilescu, Elsa. Ce-a mai fost și cu dânsa, îl întrerupse cărciumarul, nici până în ziua de azi nu se știe ce s-a întâmplat. L-a căutat poliția câteva luni și n-a putut să dea de el nici viu, nici mort, parcă ar fi intrat în pământ. Biata Madame Elsa l-a așteptat ce l-a așteptat și pe urmă a plecat la familia ei în Germania. Și-a vândut lucrurile și a plecat. N-aveau cine știe ce, erau săraci. Mă bătea gândul să cumpăr eu pianul. Va să zic că a plecat în Germania? Spuse Gavrilescu visător. A plecat de mult? De mult, la câteva luni după ce a dispărut Gavrilescu. La toamnă se împlinesc 12 ani. A scris și în ziare. Curios, șopti Gavrilescu, începând să-și facă vânt cu pălăria. Și eu, dacă ți-aș spune dumitale, dacă ți-aș spune că azi dimineață, și îți dau cuvântul meu de onoare că nu exagerez, azi dimineață am stat cu ea de vorbă. Ceva mai mult. La prânz am mâncat împreună. Pot să-ți spun și ce am mâncat. S-o fi întors, vorbi cărciumarul privindu-l nedumerit. Nu s-a întors, n-a plecat deloc. E la mijloc o confuzie. Acum sunt cam obosit, dar mâine dimineață am să-i dau eu de rost. Se înclină ușor și ieși.
Înainta Gale cu pălăria într-o mână și Batista în cealaltă, oprindu-se îndelung pe fiecare bancă să se odihnească. Era o noapte clară, fără lună, și pe străzi începea să se reverse răcoarea grădinilor. Târziu, îl ajunse din urmă o trăsură cu cal. "Încotro, boierule?" întrebă birjarul. "La țigănci," răspunse Gavrilescu. "Atunci urcați că vă duc pe 2 poli," spuse birjarul, oprind trăsura. "Îmi pare rău, dar nu prea mai am bani. Mi-a mai rămas 100 de lei și ceva mărunțiși. Și 100 îmi trebuie ca să pot intra la țigănci." "E mai mult?" vorbi birjarul, începând să râdă. "Nu va ajunge 100 de lei." "Eu atât am plătit azi după amiază." "Noapte bună," adăugă el, pornind din nou. Dar trăsura se ținea după el la pas. "Asta e regina nopții," spuse birjarul, aspirând adânc. "Asta e din grădina domnului general. Da, îmi place să trec pe aici noaptea. Am mușterii, n-am mușterii, eu trec pe aici în fiecare noapte. Grozav ce-mi plac florile." "Ai o fire de artist," spuse Gavrilescu zâmbind. Apoi se așeză pe o bancă și îl salută cu mâna. Dar birjarul opri brusc trăsura și o aduse lângă el, în dreptul băncii, își scoase tabachera și începu să-și răsucească o țigară. "Îmi plac florile," spuse. "Cai și florile. În tinerețe am fost dricar. Ce frumusețe! 6 cai îmbrăcați în negru și înmuiați în aur și flori, sumedenie de flori. Ei, a trecut tinerețea. S-au dus toate. Am îmbătrânit, am ajuns birjar de noapte cu un singur cal." Își aprinse țigara și trase un fum pendelete. "Va să zică la țigănci?" începu el târziu. "Da, e o chestie personală," se grăbi Gavrilescu să explice. "Am fost azi după masă pe acolo și a ieșit o sumă de încurcături." "Ah, țigăncile," făcu birjarul cu tristețe. "Dacă n-ar fi țigăncile," adăugă el coborând glasul. "Dacă n-ar fi..." "Da," spuse Gavrilescu. "Toată lumea vorbește. În tramvai vreau să spun. Când trece tramvaiul prin fața grădinii, toată lumea vorbește de țigănci." Se ridică de pe bancă și porni din nou la drum, cu trăsura ținându-se la pas după el. "S-o luăm pe aici," spuse birjarul, arătând cu biciul o străduță, "ca să tăiem drumul. Și pe aici trecem pe la biserică. Am florit și acolo regina nopții. E drept. Nu e ca la general, dar o să vedeți. Nu o să vă pară rău." "Ai fire de artist," spuse Gavrilescu visător. În dreptul bisericii se opriră amândoi să respire parfumul florilor. "Parcă ar mai fi și altceva decât regina nopții," spuse Gavrilescu. "A, sunt fel de flori. Dacă a fost vreo înmormântare astăzi, au rămas flori multe. Și acum, spre dimineață, toate florile astea încep să miroasă. Veneam des pe aici cu dricul. Era o frumusețe." Își fluieră scurt calul și porni odată cu Gavrilescu. "Acum nu mai avem mult," spuse. "De ce nu urcați?" "Îmi pare rău, dar n-am bani." "Îmi dați din mărunții și urcați." Gavrilescu șovăi câteva clipe, apoi, cu un efort, urcă. Dar îndată ce se urni trăsura, își lăsă capul pe perna trăsurii și a dormi. Începu birjarul. Era biserică bogată și tot lume bună, tinerețe. Întoarse capul și, văzându-l că doarme, începu să fluieră ușor și calul își învioră pasul. "Am ajuns!" strigă el, dându-se jos de pe capră. "Dar sunt porțile închise." Începu să-l scuture și Gavrilescu se deșteptă tresărind. "Sunt porțile închise!" repetă birjarul. "Trebuie să sunați." Gavrilescu își luă pălăria, își aranjă cravata și coborâ. Apoi începu să-și caute portofelul cu mărunțiși. "Nu mai căutați," spuse birjarul. "Îmi dați altă dată." "Eu tot am să aștept aici," adăugă. "La ora asta, dacă mai pică vreun mușteriu, tot pe aici îl găsesc." Gavrilescu îl salută cu pălăria, apoi se apropie de poartă, căută soneria și apăsă pe buton. Chiar în acea clipă, poarta se deschise și, intrând în curte, Gavrilescu se îndreptă spre boschet. Se mai zărea la fereastră o lumină plăpândă. Bătu sfios la ușă și, văzând că nu-i răspunde nimeni, puse mâna pe clanță și intră. Baba adormise cu capul pe măsuță. "Sunt eu, Gavrilescu," spuse, bătând-o ușor pe umăr. "Mi-ați făcut o groază de încurcături," adăugă, văzând-o că se deșteaptă și începe să caște. "E târziu," spuse baba, frecându-se la ochi. "Nu mai e nimeni." Dar, privindu-l lung,
îl recunoscu. A, tot dumneata ești, muzicantul. Mai e doar Nemțoaica, ea nu doarme niciodată. Gavrilescu își simți din nou inima bătându-i și începu ușor să tremure. Nemțoaica? Repetă el. 100 de lei, spuse baba. Gavrilescu începu să-și caute portmoneul, dar mâinile îi tremurau tot mai tare și când îl găsi, între batiste, portmoneul îi alunecă pe covor. Vă cer iertare, spuse, plecându-se cu greutate să-l ridice. Sunt cam obosit. A fost o zi teribilă. Baba luă bancnota, se ridică de pe scăunaș și, din prag, îi arătă cu brațul casa cea mare. Vezi să nu te rătăcești, îi spuse. Să te ții drept pe coridor și să numeri 7 uși. Și când o ajunge la a 7-a, să bați de 3 ori și să spui: eu sunt, m-a trimis baba. Apoi își opri un căscat, bătându-și gura cu palma și închise ușa. Respirând a nevoie, Gavrilescu se îndreptă încet spre clădirea care strălucea argintie sub stele. Urcă treptele de marmură, deschise ușa și rămase o clipă nehotărât. În fața lui se întindea un coridor slab luminat și Gavrilescu simți din nou cum inima începe să-i se zbată, parcă ar fi stat să se spargă. Începu să înainteze, emoționat, numărând cu glas tare ușile pe lângă care trecea. Curând se trezi că numără 13, 14 și se opri dezorientat. Gavrilescule, șopti. Atenție că iar ai făcut o încurcătură. Nu 13, nu 14, ci 7. Așa a spus baba, să numeri 7 uși. Voi să se întoarcă și să numere din nou, dar după câțiva pași se simți sleit de puteri și, oprindu-se în fața primei uși la îndemână, bătu de 3 ori și intră. Era un salon mare și simplu, aproape sărăcăcios mobilat, iar în dreptul ferestrei, privind spre grădină, se profila umbra unei fete tinere. Scuzați, începu Gavrilescu cu greutate. Am numărat greșit. Umbra se dezlipi de la fereastră și se îndreptă spre el cu pași moi și un parfum uitat îi reveni deodată în amintire. Hildegard! Exclamă, lăsând să-i cadă pălăria din mână. De când te aștept? Spuse fata apropiindu-se. Te-am căutat peste tot. Am fost la berărie, șopti Gavrilescu. Dacă n-aș fi fost cu ea la berărie, nu s-ar fi întâmplat nimic sau dacă aș fi avut ceva bani la mine, dar așa a plătit ea, Elsa, și, înțelegi, m-am simțit obligat. Și acum e târziu, nu-i așa? E foarte târziu. Ce importanță poate să aibă? Spuse fata. Hai să mergem. Dar nu mai am nici casă, nu mai am nimic. A fost o zi teribilă. M-am luat cu vorba cu Madame Voitinovici, am uitat servieta cu partituri. Întotdeauna ai fost distrat. Îl întrerupse. Să mergem. Dar unde? Unde? Încercă Gavrilescu să strige. În casa mea s-a mutat cineva, i-am uitat numele, dar e cineva pe care nu-l cunosc și nici măcar nu e acasă ca să-i putem explica, e plecat la băi. Vino cu mine, spuse fata, apucându-l de mână și trăgându-l ușor în coridor. Dar n-am nici bani, continuă Gavrilescu în șoaptă. Tocmai acum când s-au schimbat banii și s-a scumpit tramvaiul, ai rămas același, spuse fata, începând să râdă. Ți-e frică? Dintre cunoscuți, n-a mai rămas nimeni, continuă Gavrilescu în șoaptă. Toată lumea e la băi. Și Madame Voitinovici, de la care m-aș fi putut împrumuta, lumea spune că ar fi plecat în provincie. Ah, pălăria, exclamă și voi să se întoarcă. Las-o, răspunse fata. Nu o să mai ai nevoie de ea acum. Nu se știe, stărui Gavrilescu să-și desprindă mâna din mâna fetei. E o pălărie foarte bună, e aproape nouă. E adevărat? Se miră fata. Tu încă nu înțelegi? Nu înțelegi ce ți s-a întâmplat acum, de curând? De foarte curând? E adevărat că nu înțelegi? Gavrilescu o privi adânc în ochi și oftă. Sunt cam obosit, spuse. Iartă-mă. A fost o zi teribilă, dar acum parcă încep să mă simt mai bine. Fata îl trase ușor după ea. Traversară curtea și ieșiră fără să mai deschidă poarta. Birjarul îi aștepta moțăind și fata îl trase tot atât de ușor după ea în trăsură. Dar îți jur, începu Gavrilescu în șoaptă, îți dau cuvântul meu de onoare că nu mai am niciun ban. Încotro, domnișoară? Întrebă birjarul. Și cum vă duc? La pas sau mai repejor? Ia-o spre pădure, pe drumul ăla mai lung, spuse fata. Și mână încet. Nu ne grăbim.
Ei, tinerețe, făcu birjarul fluierând ușor calul. Îi ținea mâna prinsă în mâinile ei, dar se rezemase cu capul pe pernă, cu ochii pe cer. Gavrilescu o privea adânc, concentrat. Hildegard, începu el târziu. Se întâmplă ceva cu mine și nu știu bine ce. Dacă nu te-aș fi auzit vorbind cu birjarul, aș crede că visez. Fata întoarse capul spre el și zâmbi. Toți visăm, spuse. Așa începe, ca într-un vis. Paris, iunie 1959.